Mă numesc Bănescu Ion. M-am născut în 1940. Școala elementară am făcut-o în satul Vâltoc, comuna Ciuperceni, chiar în perioada de după al doilea război mondial. Mi-amintesc de acest război în 1944, când trupele nemțești au început să se retragă, pentru că treceau avioanele deasupra satului și aruncau un fel de benzi pentru ducerea în eroare a inamicului. Și în acea perioadă a fost foarte greu, pentru că trupele rusești, când au intrat în sate, au început să racoleze de la oameni care aveau 2 vaci, o vacă cu lapte, plus hrană pentru caii lor. Cine nu vrea să dea, obligatoriu trebuia să dea, pentru că erau forțați de acele împrejurări. Au agresat oamenii? Nu, n-au agresat oamenii, însă îi forțau. Îi forțau pe oameni în acea perioadă să le dea, pentru că era război. Și fiind război, îi obliga să contribuie și ei cu ceva la victoria armatei. Clasele 1-4 le-am făcut în satul natal, însă clasa 5-a, a 7-a, cum era atunci, le-am făcut în comuna Ciuperceni, la o distanță de 5 km. În fiecare dimineață trebuia să mergem o distanță de 5 km pe jos, pe dealuri, pe văi. Orele se începeau la 7:30, 8. Nu mi-amintesc, dar în orice caz, noi de acasă plecam pe la ora 4. Dar pentru că eram copii, distanța era mare, 5 km, și în același timp ne mai jucam. Nu mai spun că în perioada de iarnă era și foarte greu. Dacă în caz că ploua noaptea, trebuia să ocolim peste 10 km pentru a ajunge la școală. Erați mulți copii care mergeați? În clasa a 5-a n-a fost decât 3 copii. 3 copii. În clasa a 7-a, când eram în ultimul an, ne-am făcut 15. Însă problema era că nu aveam cum să traversăm asta și trebuia să ne facem punți. Noi eram aceia care tăiam copaci și mergeam cu lopețile în spinare pentru a face pârtie. Și mi-amintesc că într-o dimineață au apărut și lupii. Învățasem de acasă și luam la noi gaz. Și luam gaz în gură și flamam câte o flacără. Și făcea o flacără puternică și se speriau, fugit. Și mergeam prin zăpadă și făceam în șir indian. Mergeam primul 10 metri, făceam în ultimul și așa mai departe. Ne roteam, pentru că nu era posibil ca să înaintesc în acea zăpadă. Bineînțeles că cu chiu, cu vai, am terminat școala primară și apoi m-am dus la liceu în Târgu Jiu. La liceu era foarte greu, pentru că trebuia să plătească niște taxe și internare care erau totuși mari în perioada aceea. Trebuia să ducă de acasă alimente plus bani pentru întreținere. Iar distanța între sat și Târgu Jiu era 25 de kilometri. Ca să venim acasă, n-aveam mijloace de locomoție. Și veneam pe jos. De la Târgu Jiu până acasă, 25 de kilometri. 3 săptămâni mergeam acasă. Și ajungeam la orele 24, după cum am spus, iar a doua zi, la orele 12, plecam de acasă.